rapidă. În cazul în care încă nu v-ați gândit de Revelion ce să faceți sau chiar nu aveți prea mult timp la dispoziție, aceasta este prăjitura care o preparați în 30 de minute. Asamblat, copt, totul durează 30 de minute. Eu vă recomand cu drag să pregătiți prăjitura domnița de lapte. Vom începe să pregătim blatul mega rapid la această prăjitură. Deci aici avem 6 ouă, venim cu 400 ml de lapte condensat și acum mergem să mixăm aceste ingrediente. Așa, acum adăugăm un praf de copt, mai exact 15 grame de praf de copt și 250 de grame de făină. Este un blat foarte simplu și se prepară foarte rapid. Tava mea are dimensiunea 35 pe 25 de centimetri. Ca să vă dați seama cam ce cantitate de aluat se formează. Așa, se întinde subțire blatul. M-a întrebat cineva la altă prăjitură care ceva de genul am construit-o, de ce nu coacem aluatul întreg și apoi să-l împărțim. Și vă zic de ce, aluatul ăsta este foarte finuț. Dacă îl coacem totodată și apoi să-l tăiem, scoatem din... niciodată nu o să ne iasă la fel tăitura. Dacă aveți, puteți să-l tăiați foarte, foarte subțire, nu aveți decât să vă chinuiți cu el așa. Dar eu consider că varianta asta este mult mai rapidă. Și scoatem blaturile mult mai ok așa. Deci, cum vedeți, l-am întins ca o clătită foarte subțire. Se coace în jur de 6 minute la 180 de grade. Și acum vom pregăti crema foarte simplu, din 200 de grame de zahăr. Eu voi folosi iaurt, dumneavoastră puteți folosi smântână, iaurt sau frișcă. Am să fac o cremă foarte ușoară. Inițial adaug 500 grame de iaurt ca să mixăm zahărul, să-l topim, apoi adăugăm restul. Vom folosi în total 1,5 kg de iaurt. Observați, iaurtul devine mai lichid. Din acest motiv nu adăugăm tot iaurtul din prima. Acum adăugăm iaurt aici. Da, e cremă din iaurt. Fiul mă corectează. Adăugăm restul de iaurt și amestecăm doar un pic, atât cât să fie uniform. Acum mixăm doar un pic la viteză mică. Vom trece să montăm. Foile le avem foarte finuțe. Vom începe, eu am să folosesc un gem de portocale, eu l-am pregătit. Puteți folosi orice fel de dulceață aveți care vă place. Eu am ales, dacă îl gătim în pragul sărbătorilor, să avem o aromă de citrice. Dar e foarte gustos și cu dulceață de fructe de pădure, e bestial, sau cu zmeură, la fel, e foarte gustos. Sau puteți să faceți ca mine, să faceți cu o dulceață din citrice. Gemul eu l-am pregătit, foarte simplu se prepară. Așa, și acum venim cu crema. Crema adăugăm din belșug, avem 4 blaturi, deci o împărțim, ne străduim să o împărțim egal. După fiecare blat, întotdeauna le așezați bine, le presați, crema să se repartizeze uniform. Chiar dacă un pic se scurge lateral, nu e nicio problemă, oricum o să-l corectăm. Așa. Deci, orientativ să vă zic, merge la fiecare blat, la dimensiunea care am făcut eu prăjitura,
fiind 35 pe 25, parcă dacă n-am greșit, că v-am zis la început, atunci o măsurasem și țineam minte exact dimensiunea. Acum sper să nu greșesc ceea ce am zis la începutul filmării. Aia este dimensiunea tăvii. Mi-a ajuns la fiecare blat, eu la ochi așa am împărțit, un polonic de genul ăsta. Deci este un polonic mediu, nu este unul din ăla mare. Deci da, mi-a mers 3 la fiecare blat. Și în felul acesta crema mi-a ajuns până sus perfect pentru toate 4. V-am dat așa ca să vă orientați, să fie mai ușor. Mai ales pentru cele care faceți pentru prima dată. Doamnele care sunt experte, nu trebuie să le zic eu, văd ele singure. Aici mi s-a rupt un pic, dăm la o parte, nu se vede bine. Decorul îl facem unul simplu. Dumneavoastră alegeți ce decor să-i faceți, dar la prăjituri de obicei merg decoruri simple, că oricum le porționăm, deci nu avem mare bătaie de cap, cel mai simplu e cu prăjiturile. Și venim cu zăpadă, e sezonul de iarnă, deci venim cu fulgi de cocos, simplu, facem o prăjitură de sezon, cu arome citrice, o decorăm cu fulgi de cocos. Și în felul acesta am gătit, am uitat să vă zic că această prăjitură este foarte, foarte populară în țările foste Uniunii Sovietice. În Moldova cel puțin e foarte populară, la ruși la fel, dar a venit la noi de la nemți. Este o prăjitură gândită de nemți. Și ăștia alții am preluat-o și o gătim cu mult drag în diverse variante. Merge la frigider, e și 2 ore dacă stă, e suficient, cum v-am zis. Deci să vă zic ca timp, mi-a luat 20 de minute, mi-a luat coptul și încă 10 minute mi-a luat montajul tot cu cremă. Deci în 30 de minute puteți pregăti dita maitava de prăjitură. Mai rapid decât vă aduce curierul la casă, mai rapid decât mergeți până la cofetărie. Deci vă recomand cu drag să nu vă leneviți să o gătiți. Deci merge la frigider. Aceasta este prăjitura, dragilor, deci ca porție este dublă, mie nu mi-a încăput pe platou toate felile de prăjitură. Mai păstrăm și pentru Revelion, o parte am să le îmbrac în ciocolată ca să se păstreze mai bine. Haideți să vă arăt cât de bună este, copiii au probat-o, le place la nebunie, este o prăjitură foarte aromată. Cum vedeți, s-a absorbit foarte bine crema. E gustoasă, e aromată, ușor de pregătit. Rămâne doar să vă urez un an nou fericit!